chimăran. Bună seara, gospodar, gospodar și gospodini și voi domnișoare, tine, de dormiți, de nu dormiți, vă rugați să vă creșteți. Ce frig este acum afară, câinii latră apustiu. Mă trezesc și mă întreb, e seară? Cine vine așa târziu? Ies afară pe cerdac și văd o mogâldeață, în spate are un rucsac, iar nasul îi îngheață. Îl iau de guler și îl târăsc în casă la căldură. Sub clopul mare țărănesc se ascunde o făptură. Din cap doar ochii i se văd, obrajii ard ca focul, afară însă e prăpăd, vreau să-i dau jos cojocul. Iar în picioare ce să vezi? Opincile scârpite, ciorapii de culoare verzi, iar tălpile îs fripte. Nu plânge, așteaptă ca să-i dau un măr, o pară dulce, curând adoarme și eu stau să-i veghez somnul dulce. Dar se trezește imediat și începe urătura. El de acasă a învățat și dă cu toată gura. Îndată ce a terminat, îl pun ca să mănânce. Dar el se bagă iute în pat, că-i somnul mult mai dulce. De dimineață s-a sculat să plece în sat piticul. Că-i vremea pentru semănat și nu-l doboară frigul. Mă uit din casă de la geam și văd că strada-i plină. Copii țipă, fac bairam, iar eu privesc în tihnă. Îmi iau o carte și citesc povestea vieții mele. Citind, simt cum îmbătrânesc, dar tot mai sper o vreme. Zăpada scârție ușor și naua încet se așterne. Închid un ochi, poate adorm și uit de clipe grele.